Bună ziua frumoși mei dragi, bine ați venit dragii mei la o nouă etalare despre mesaje bonus. Da, înainte făceam etalări de mesaje și sfaturi, cu mesaje și sfaturi special pentru membrii acestui canal. Nu voi mai face doar pentru ei, am observat că vin foarte încărcate de mesaje acele etalări și am hotărât să le postez public pentru toată lumea, da? Să aibă toată lumea acces la ele. Nu voi renunța la secțiunea membri în cazul în care unii dintre voi aveți plăcerea să, nu știu, să rămâneți abonați pe acea secțiune, nu știu, poate pentru a vă arăta recunoștința într-un fel sau altul, da, pentru munca pe care o depun pe acest canal, cu mare plăcere. Dacă nu vreți să rămâneți abonați, niciun fel de problemă, dar acea secțiune nu va dispărea, doar că nu vom mai posta acolo, ci vom posta public pentru toți. Așadar, vom scoate 3 cărți din 4 seturi, 3 seturi de oracol și un set de cărți de tarot care are mesaje. Și începem cu acest minunat set de cărți. Nu are limită de timp această etalare, nu vreau să mai fac toate etalările pe luna respectivă, august, septembrie, octombrie și așa mai departe, nu, în tarot nu există timpul, dar na. În fine, ce vreau să spun este că aceste etalări nu cred că le voi putea face în fiecare lună, pur și simplu le voi face când am așa o perioadă cu timp disponibil, da? De această dată am avut timp disponibil, așadar voi face. Dacă nu am, nu fac. Nu-mi cereți în fiecare lună să le facem, că nu cred că o să pot. Dar, revenim. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Rac, să vedem ce mesaje bonus mai sunt pentru voi, dragii mei. Începem cu acest set de cărți oracol. Hai să vedem. Avem turnul aici, am mai văzut la voi această povestioară. Dezlegare, e ca și cum dă-ți voie să te dezlipești de ceva anume, renunță la ceva. Primul mesaj pentru tine. Creativitate, ți se cere să spui cumva, hai ce așa, să-ți creezi tu o nouă viață. Dacă tu ai nevoie să renunți la ceva, e vorba de a renunța pentru a crea altceva. Și ultimul mesaj este fă primul pas. Deci aici vorbim despre, e momentul, dragul meu Rac, să începi să faci. Nu mai sta. Creează altceva. Pentru unii dintre voi este vorba de a renunța la un lucru din viața voastră, poate fi o relație, de ce nu, și să creați o altă relație. Da, nu știu, nu vorbim neapărat despre iubire, sunt etalări generalizate, da? Despre orice. Fiecare dintre voi știți la ce aveți nevoie să renunțați și ce trebuie să creați diferit sau mai departe în viața voastră. Dar e momentul să începeți să faceți un pas către a crea ceva nou. Nu neapărat e vorba să renunți la o relație, ar putea să fie să renunți la ceva anume care tu tot ai considerat că, nu știu, e parte din tine acel ceva. Poate fi vorba despre tine, ca tu să renunți la un fix pe care l-ai, da? Avem pierderea puterii la capătul cărților, da? Nu știu la ce se referă acest mesaj, este vorba despre faptul că probabil că tu nu ai încredere în tine, de-aia vorbim despre pierderea puterii. Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai ies din acest set de oracol care se numește mesaje de vindecare. Nu vorbim despre sănătate doar. Acest set de oracol conține mesaje de vindecare, dar le putem vedea că există mesaje care n-au legătură neapărat cu vindecarea fizică, ci cu vindecarea emoțională, da? Wow, s-a întors un mesaj foarte tare aici.
n-a ieșit până acum. Sunt foarte multe mesaje care n-au ieșit până acum și acum vor să iasă pentru că ies ca mesaje speciale bonus, da? Transformă-te în cineva mai bun. Uite, aici mesaj super interesant. Avem aici mesajul care spune în felul următor. Descoperă un lucru care te face să fii mai bun, să fii mai puternic. Să te facă să fii cine ești tu cu adevărat și să-l integrezi în rutina ta de zi cu zi. Dacă ți este mai ușor, identifică de ce transformându-te în cineva mai bun este ceva ce preferi să nu faci. Atenție! Unii dintre voi poate nu aveți motivație să fiți mai buni decât sunteți? Întrebați-vă. Pentru că aici este vorba de a te elibera tu de niște lucruri. Dacă tu nu te simți motivat, aici ești îndemnat să faci pasul către a crea o altă viață, o altă personalitate. Renunță la lene, poate aici vorba despre lene, da? Te-ai plafonat și nu te-ai transformat sau n-ai ajuns să fii cea mai bună versiune a ta și despre asta e vorba aici. În momentul să renunți la lene, dacă e vorba despre asta, da? Obiectivul tău este să recunoști cum și de ce îți sabotezi puterea personală. Foarte interesant mesaj. Următorul mesaj, vizualizează un corp și o minte sănătoasă. Acest mesaj a mai ieșit acum multe luni în urmă, nu cred că la voi, dar spune așa, vizualizează-te ca o persoană complet vindecată pe dinăuntru și pe din afară. Fă ceva care să te ajute să ajungi în acel stadiu mental, da? Obiectivul tău este să faci tot ce stă în putere pentru a fi cât mai sănătos posibil. Poate fi vorba despre aici pentru unii dintre voi renunțarea la obiceiuri proaste, poate nu mâncați sănătos, poate v-ați îngrășat în ultima perioadă, nu știu. Nu are importanță. Voi știți la ce lucruri trebuie să renunțați și ce vă face să nu vreți să fiți cea mai bună versiune a voastră. Aici este despre asta, dragii mei raci. Rupe obiceiurile negative. Deci nici măcar nu văzusem cartea asta și aici deja mai devreme am transmis acest lucru. Poate că trebuie să renunți la obiceiuri proaste. Da? Avem următorul mesaj. Fii conștient de acele practici negative îți fură puterea, da? Pentru că aici vedem că tu ți-ai pierdut puterea personală, mă refer. Și încearcă să schimbi această situație. Pot fi gânduri negative, mâncatul în exces sau a ajunge întotdeauna târziu. Când trebuie să ajungi într-un loc, întotdeauna ajungi mai târziu. Ești așa pe fugă, uite-l pe ăsta ce fuge, așa în roata asta, parcă zici că oricât de tare ar fuge, nu ajunge niciodată. Deci aici este vorba despre asta. Obiectivul tău este să recunoști că trebuie să schimbi sau să te eliberezi de obiceiurile neproductive care pot fi o provocare pentru tine și inclusiv neplăcute, dar este esențial să faci acest lucru, adică să renunți la acele obiceiuri proaste. Dragii mei dragi, foarte interesante mesajele pentru voi. Voi știți ce obiceiuri negative sau proaste aveți, da? Și aici și la capătul cărților avem folosește-ți înțelepciunea. Da. Dedică-ți timp în a fi înțelept în fiecare zi. Fii conștient
că unul dintre cele mai mari adevăruri pe care le-ai învățat, fii conștient de cele mai mari adevăruri pe care le-ai învățat în această viață și aplică-le în viața ta și aplică în viața ta într-un fel sau altul. Obiectivul tău este să folosești înțelepciunea și să simți cât de multă putere îți dă când ajungi de la gând la formă. Da? E ca și cum când materializezi prin gândire, creativitate. Vorbim aici despre a materializa altceva în viața ta. Dar ca tu să ajungi să începi să creezi altceva în viața ta, întâi trebuie să renunți la obiceiurile proaste, la momente negative, de ce nu, să-ți recuperezi puterea și să înveți să ajungi să fii cea mai bună versiune a ta ca să poți să-ți creezi o altă viață. Nu cred că este vorba aici de a renunța la o relație sau la o persoană. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. 3 mesaje și de aici pentru raci, mesaje bonus. Interesante mesaje, nu? N-au cum să rezoneze cu toată lumea, bineînțeles, pentru unii dintre voi poate rezonează un mesaj, 2, nu știu ce să zic. Ok. E a 3-a oară când iese acest card, deci a ieșit și la Taur și la Gemeni și a ieșit și la voi. Sare și piper, dragii mei. Observ că în foarte multe cupluri, în ultima perioadă, lipsesc foarte mult aceste ingrediente. Sarea și piperul, joaca în relație, joaca cu partenerul de viață, a fi un pic mai, cum zic eu, copii tâmpiți, da? Dați-vă voie, dragii mei, să fiți dezinvolți în legătură cu partenerul de viață. Duceți-vă la cinema, poate n-ați mai fost să vedeți un film, ce știu, romantic de o grămadă de ani. Nu știu, faceți ceva unde, care voi știți că poate fi sarea și piperul din relația voastră. Trebuie să învățați că la un moment dat noi, adulții, suntem așa tâmpiți, da? Că mie îmi place să vorbesc pe românește, suntem tâmpiți la cap și nu ne dăm seama că o relație nu are cum să funcționeze dacă nu mai există ingredientele astea. Că ne pierdem pe drum, pe parcursul anilor, cu anii, pe parcursul relației noastre ne pierdem și uităm să mai facem lucruri și aici despre asta. Da. Da. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Aici se spune că trebuie să fii optimist în ceea ce privește relația ta de cuplu. Nu e vorba aici despre vezi, Doamne, nu mai avem nicio șansă. Nu, aici este vorba despre a renunța la obiceiurile proaste, la a pune sare și piper în relația ta și a fi optimist că se poate repara. Da? Gândirea pozitivă și încrederea îți poate aduce din nou iubirea în viața ta. Și pentru cei singuri, același lucru. Dragii mei, fiți cea mai bună versiune a voastră, dezlipiți-vă, dați, nu știu, dezbărați-vă de proastele obiceiuri și începeți să fiți mai creativi. Încredere, da, deci aici este vorba despre încredere. Această situație, dacă vorbim despre relație, situația din relația ta are nevoie de credință sau de încredere. E momentul să începi să-ți folosești și tu acea înțelepciune, să renunți la acele obiceiuri proaste, să fii cea mai bună versiune a ta pentru partenerul de viață, ajută-ți partenerul de viață să fie cea mai bună versiune a lui. Deci aici este vorba despre asta, să fiți creativi, dragii mei. Eu nu pot să spun altceva, toate mesajele merg către acest aspect. Sigur este ea, această persoană, avem la capătul cărților. Deci tu ești lângă persoana potrivită. Da? Și dacă nu ai o relație în momentul de față, vei întâlni acea persoană potrivită pentru tine. Dar trebuie să faci un proces de
eliberare aici. La niște năravuri care le ai și tu așa. Da. Hai să vedem mai departe. Ultimile 3 mesaje bonus pentru raci din acest minunat set de cărți. Mesaj bonus pentru raci. As de cupe, asul de apă. Avem așa, emoții, relații și intuiție. Ce-ar fi să începi într-un mod foarte intuitiv, să fii foarte atent la emoțiile pe care le ai? Ce-ar fi să fii foarte atent la relația pe care o ai cu ceilalți? Pentru că asul de cupe nu se referă doar la iubire, se referă la a fi empatic sau la a fi înțelegător, cald cu ceilalți din jurul tău. Ce-ar fi să începi să te centrezi pe acest aspect? Racul este o zodie de apă, dar să nu uităm că racul nu este o persoană deschisă din punct de vedere emoțional. Din contră, are o carapace, uite așa, de puternică, unde, după care se ascunde. Da? Racul nu-și exprimă emoțiile, este una dintre cele mai controvertite zodii din punct de vedere emoțional. Așadar, nu sunteți o persoană deschisă emoțional. Ar trebui aici să învățați să fiți. Cel puțin cu persoanele pe care voi le iubiți, care voi cu care voi aveți o relație de încredere. Pentru că aici vorbim despre o poveste în care există încredere. Poate unii dintre voi ați dat prea mult. Ați simțit prea mult, dar nu ați exprimat ce ați simțit atunci când ați simțit. Asul de cupe este o carte a împăcării. Asul de cupe este o carte a renovării, să spunem așa, emoționale. O luăm de la început. Putem să o luăm de la început. Renunțând, bineînțeles, la toate obiceiurile proaste de până acum și contribuind aici cu sarea și piperul, după cum spuneam mai devreme. Dacă problema la tine este în relația de cuplu, gândește-te cum să faci să-ți îmbunătățești relația, să faci partea ta de muncă. Da? Despre asta e vorba aici. Tu știi ce trebuie să oferi. Da? Ai o intuiție extraordinară, nu trebuie nimeni să spună ca la carte sau negru pe alb. Nu, tu știi foarte bine ce și cât trebuie să oferi. Că o faci mai mult sau mai puțin, acum tu știi. Dacă obiceiul tău prost este să-ți dai inima din piept și tu să rămâi fără emoții sau să rămâi fără nimic, să fii gol, atunci gândește-te, renunță la acest obicei prost. Dacă ai obiceiul prost în care tu doar aștepți să ți se dea din nou, da? Despre ce vorbim? E foarte clară etalarea, nu pot să spun altceva. 10 de pământ, deci aici avem as de cupe și 10 de monede. Vorbim despre unii dintre voi care veți ajunge, dragii mei, să reconstruiți relația. O veți lua de la zero, dar trebuie să faceți un proces de a renunța la obiceiurile proaste. Nu pot spune altceva. Acest 10 de monede vine cu următorul mesaj. Prosperitate, siguranță și tradiție. Gândește-te ce vrei să lași moștenire copiilor tăi, dacă ai copii. Vrei să lași moștenire copiilor tăi în ravurile tale? Acele obiceiuri proaste? Să nu... copilul să nu știe sau copiii să nu știe că trebuie să fie cea mai bună versiune a lor în această lume, în această viață? Tu trebuie să ajungi să fii cea mai bună versiune a ta ca să poți să lași moștenire copilor tăi același lucru, da? Eu aș spune că dacă are legătură cu lucruri tradiționale din familia ta, aceste năravuri proaste ar trebui să fii conștient.
și să renunți la ele, da? Tu formează-te pe tine, fii tu cea mai bună versiune a ta. Nu lua ca, hai să spunem așa, exemplu sau nu lua ca scuză, uite, am crescut și eu în familia asta, ce să fac, nu pot să fiu altfel. Ba da, poți, fă ceva, că stă în mâinile tale. Fă pasul către a fi cea mai bună versiune a ta. Creează-ți o nouă personalitate, o nouă viață. Nu pot spune altceva, dragi mei dragi, cam asta e ideea, eliberare din nou, moartea, numărul 13, a vrut să iasă aici, deci e vorba despre eliberare, indiferent unde vreau să ajung, cu etalarea asta n-am unde să ajung decât aici. Toate cărțile, toate drumurile duc la Roma, în acest caz, da, deci la Raci este vorba de primul mesaj a fost de eliberare, turnul, și ultimul mesaj a fost de eliberare, moartea. Finaluri, transformări și libertate. E vorba de eliberare, eliberare. E momentul să intri să faci acea transformare profundă în viața ta amoroasă, în viața ta de familie, în interiorul tău, în inima ta, să te transformi în totalitate în cea mai bună versiune a ta. Eu mai mult de atât nu pot să spun. Cărțile au fost foarte clare, dragii mei. Alege libertatea, îmi vine să spun, nu libertatea să renunți la familie, nu la asta mă refer, libertatea de a trăi fericit, as de cupe, lângă cei dragi ție, făcând acel proces de transformare, ca ajungând să fii cea mai bună versiune a ta, rupând acele obiceiuri proaste pe care le-ai avut până acum. Nu pot să mai spun altceva. Mi-a plăcut foarte tare talarea voastră. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao!